Astăzi o să încerc să vă spun cum ați putea să vă determinați singuri acasă tipul de ten sau mai degrabă să constatați cât de gras este tenul dumneavoastră. Tenul pare foarte gras sau poate să fie foarte gras în condițiile în care el începe să lucească până în ora prânzului. După ora prânzului deja e mai puțin gras. Pentru a curăța un ten gras trebuie să avem grijă să nu facem foarte des peeling-uri, scrub-uri, gomaje cu particule foarte mari pentru că excită glanda sebacee și secretă mai mult. Drept urmare, gomajul se face mai rar, cam o dată la o săptămână și să aibă în structura sa particule foarte fine și micuțe. Tenul tău este gras pentru că sunt niște mici dereglări ale secreției de sebum. Glandele sebacee secretă mai mult decât în mod normal. Asta se poate întâmpla în perioade diferite ale vârstei, se poate întâmpla în perioada de adolescență, se pot întâmpla la niște dereglări hormonale. Excesul de sebum poate să ducă la o acnee care, pornind de la cea juvenilă, poate să ducă la una cronică, chiar purulentă, sau poate să ducă la un exces de comedoane care ele deja există și se pot înmulți necontrolând și neîngrijind foarte bine acest ten gras.